A fost sărbătoare mare în comuna Eșelnița, fiind nedea satului, iar cu această ocazie specială, primarul comunei, Marius Vâșcă, a înmânat diploma de cetățean de onoare lui Florin Cotarcea, sculptorul care a realizat statuia lui Decebal. Mă bucur că suntem astăzi aici pentru un eveniment important. Am ales această zi odată cu nedea de Sfântul Ilie, ceremonia de acordare a diplomei de cetățean de onoare al comunei Eșelnița domnului Florin Cotarcea. Vreau să mulțumesc consilierilor care au votat pentru acordarea acestui titlu de cetățean de onoare domnului Florin Cotarcea, sculptor impozantei statui a lui Decebal de la cazanele Dunării. Acesta a condus o echipă de 12 alpiniști care au muncit zi de zi timp de 10 ani. Toți cunosc vestita sculptură în piatră, dar puțin cunosc cine a făcut-o. Toate ziarele scriu despre finanțatorul acestei imense sculpturi, domnul Constantin Drăgan, însă nimeni nu spune despre cel care a făcut prima schiță pe foaie și apoi a muncit 10 ani la această statuie. El se numește Florin Cotarcea, este contemporan cu noi, îl cunosc personal, probabil că suntem și prieteni. Datorită acestui om, comuna Eșelnița a devenit o comună de interes turistic european, fiind considerată poarta de intrare în clisura Dunării. Potențialul turistic al zonei clisurii Dunării a crescut semnificativ nivelul economic al întregii zone. Comuna Eșelnița se va bucura să-l aibă începând de astăzi cetățean de onoare pe domnul Florin Cotarcea, sculptorul impozantei statui al lui Decebal de la cazanele Dunării din Eșelnița. Mulțumesc! Și diploma de cetățean de onoare. Sperăm să putem face mai multe pentru dumneavoastră în calitatea de cetățean de onoare al comunei. Felicitări! România se mândrește din 2004 cu cel mai înalt basorelief din Europa și a doua cea mai înaltă sculptură în piatră din lume. Puțin îl cunosc însă pe autorul acestei opere. Sculptorul statuii regelui Decebal este Florin Cotarcea, un artist din Orșova. Florin Cotarcea a lucrat peste 10 ani la sculptura în stâncă și a fost ajutat de 11 alpiniști pentru a realiza chipul regelui Dac. Ideea acestei sculpturi aparține omului de afaceri Iosif Constantin Drăgan, care era o persoană pasionată de istorie, în special de istoria getodacilor și tracilor. Navigând pe Dunăre în zona cazanilor, a fost impresionat de stânca în care astăzi este monumentul lui Decebal. Convenabilă a fost și poziția, aceasta fiind la granița cu Serbia. Interesant era că drumul săpat în stâncă de împăratul Traian este tot în zonă. În primul an, la începerea lucrării, s-au făcut defrișări, curățări, decolmatări și astfel stânca a fost pregătită pentru începerea efectivă a lucrării. Mulțumesc primăria Eșelnița, este o mare onoare pentru mine. Acest sat este foarte aproape de sufletul meu, am copilărit aici, am jucat aici. Am foarte mulți prieteni în Eșelnița și este un loc unde mă simt foarte bine. Și este foarte onorant că am fost făcut aici cetățean de onoare. Este și o localitate foarte apropiată de monumentul Decebal, care se poate spune că este cea mai impozantă sculptura mea. Și asta mă bucură foarte mult. Faimoasa stâncă este cea mai înaltă sculptură în piatră din Europa și a doua din lume, iar datorită faptului că primarul comunei Eșelnița și îndrăgește locuitorii comunei, a considerat că această lucrare ar trebui răsplătită cu o diplomă de cetățean de onoare pentru sculptorul Florin Cotarcea.